Eu când am venit la primărie și am solicitat informații pe anumite, pe parcări, pe asta, mie mi s-a dus atât timpul niște tabele cu liste, așa, știi, liste, 20 de foi, ia că noi avem adresa și adresa și... Cât de posibil și realizabil e un metrou în Chișinău? De la ce bani acasă până la primărie măcar să construi. Iar Chironda critic primăria. Și de asta avem ruble? Era ceva genul 40 de milioane de euro sau ceva mai. Numai? Eu și-am fost viceprimar, nu chele. Argument. Ei mă consideră dușmanul numărul 1 de atunci. Urbanismul este instrument prin care tu ajungi în politică. Fiecare bucățică de pământ în oraș e capeț și de scumpă. Și noi ce facem? Noi venim cu mașina noastră în centru, o punem pe toată ziua, pe 8 ceasuri și ne ducem și ne cătăm de treabă. Cum pot eu din Ciocana în centru să ajung în 15 minute în afară de a plăti pe asta în taxi sau de mașină? Eu am zis așa, dați-mi 4 ani și transport public ca să merg acasă. Noi nu credem în oameni, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce credem, oricare luză. Noi nu credem în stele, talent și alte iluzii. Cineva câștigă, iar cineva gata scuze. Noi nu credem în oameni, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce credem, oricare luză. Noi nu credem în stele, talent și alte iluzii. Cineva câștigă, iar cineva gata scuze. Trei din început. Victor Chironda în studio nota 2. Victor, mulțumesc. Asta repede s-a întâmplat, eu repede am luat legătură, am spus, hai să introduc contextul, da? Victor a făcut live zilele trecute. Da? Eu am auzit, eu pe Facebook rar stau, dar am auzit că live-ul tare a prins la oamenii de generația noastră. Cred că se poate spus a noastră, nu a lui. Poate și a lui. De-a dat putem separat. Dar ce s-a întâmplat? Nu, ideea e că, știi care era ideea? Spune așa că erau vorbe despre Chișinău, cum el se dezvoltă și faptul că el se dezvoltă greșit. Nu, în linii generale, cred că așa, da? Bun, în live eu am încercat să explic ce se întâmplă, de ce orașul de fiecare dată când plouă se trezește anumite zone, deci se inundă puternic. Și nu vorbesc că oamenii au zis că, mă rog, cataclism a fost, că chestii, da, într-adevăr, au plouat mult și în Europa s-au inundat, dar asta a fost acum. Dar eu vorbeam despre ultimele 5 ploi, mă tin, că de fiecare dată când a plouat, așa, o inundat. Subterane, zone întregi din oraș, anumite străzi, sistemic, unde se întâmplă. Și încercam să explic de ce asta se întâmplă și care ar fi soluțiile. Bun, cei care probabil, cum spui, din generația așa mai tânără s-au focusat pe soluții, mulți au interpretat asta că iară Chironda critic primăria. Dar tu nu critici, tip. Critici? Eu critic, dar nu există o societate democratică fără critică. Da. La noi oamenii cumva se gândesc că... Spune asta ONG-urilor. Nu, întotdeauna. Deci dacă voi credeți că, dacă lumea crede că eu critic sau că la noi se critică, să vedeți ce se întâmplă în Europa, să vedeți ce se întâmplă cu cât e mai democratică societatea, cu atât critica este mai la ordine zilei. Așa că, dar eu încerc să, întotdeauna când ies să vorbesc despre o problemă, eu nu critic de dragul criticii. Eu explic de ce se întâmplă o problemă, de ce se întâmplă o situație și încerc să lămuresc cum ar putea fi altfel. De ce la noi se întâmplă așa, dar în alte părți e altfel. Pentru că foarte des lumea își pune întrebarea asta. Deși e că parcă suntem aceiași oameni. Avem 2 ochi, 2 urechi, 2 mâini, ca și toți oamenii din alte țări. Dar iată la dânsii e normal, dar la noi nu. Și iată, eu încerc din punctul în zona asta urbanistico-orașenească să explic de ce la noi e altfel. Și, top 3 motive de ce se întâmplă asta. Dacă condensat. Eu înțeleg că e mai vastă și multe... top 3 motive de ce la noi orașele sunt altfel. Sau... Nu altfel. De ce se inundă? Hai, dacă vorbim de inundații, o să încerc ca să nu ne oprim doar foarte mult aici, dar în linii generale orașul nostru s-a extins mult în ultimii 30 de ani, au apărut foarte multe construcții noi și foarte puțină infrastructură nouă.
nu s-a investit deloc în infrastructură. Nu există un sistem în care orașul să colecteze cumva bani din taxe și impozite și să le direcționeze pe infrastructură. Și eu vorbesc de infrastructura asta grea și complicată, care de obicei nu se vede, dar e foarte greu de construit. Asta este canalizarea pluvială. Pentru că orașul nostru e pe coline, evident, așa. Apa se adună în anumite zone de tip văi, străzi anumite, unde E să adună în bâc. practic nu există, dar și toate, din toate aceste văgăuni, curge în bâc. Așa e la noi organizat. Acum, de-a lungul timpului s-a construit foarte mult pe partea asta de construcții private, particulare, dar pe partea de infrastructură publică nu s-a investit. Și aici ai și canalizarea pluvială, și drumuri, străzi, și parcări, și tot ce înseamnă sistem de transport public, școli, grădinițe, adică partea socială a rămas cu mult în urmă, că nu a existat un mecanism în care orașul să asigure că, uite, apar mai multe blocuri, trăiește mai multă lume în Chișinău și noi venim din urmă cu infrastructura ca să asigurăm un nivel decent de trai pentru acești oameni. Nu, asta s-a lăsat deoparte și s-a permis doar construcțiile de blocuri și oficii și, mă rog, respectiv, ce se întâmplă? Sunt zone întregi unde apa pluvială pur și simplu n-are unde curge. Așa. Înainte, dacă era un teritoriu liber, o zonă, dar neconstruită, apa în mare parte se infiltrează în sol. Dacă zona este asfaltată, pavată, construită, gata, de acolo toată apa se colectează și se direcționează în ce mai apropiat, de obicei, în stradă. Dar noi avem vreun iaz format din apele din ploi? Nu, dar toate lacurile din Chișinău, în perioada sovietică, când a fost proiectat orașul, a fost proiectată această infrastructură verde-albastră și toate lacurile din Chișinău au menirea să funcționeze ca și colectoare de apă. Ele Serios? toate sunt interconectate între ele, cu anumite râulețe, pe care noi le numim de obicei răpușoare și nu le dăm nicio atenție, dar ele fac parte din rețeaua verde-albastră a orașului. Ele așa au fost proiectate, așa au fost construite, începând cu iazul ăsta, vasmiorca asta de la porțile orașului și terminând cu lacul de la Sculeanca, toate sunt interconectate între ele prin aceste vinișoare, râulețe, care, de-a lungul timpului, din cauza construcțiilor, foarte des au fost restrâns, îngustate și acum, dacă ați văzut, chiar am văzut video ce s-a întâmplat în zona asta râulețului Dorlești care curge în Valea Morilor, așa, unde s-au construit multe blocuri de-a lungul de la Gheoceilor, strada aceea, știi, de unde era televiziunea asta renumită. Așa. Eu sunt că aveam nevoie de un Google Maps aici pe... Putem să? Cu harta eu vă arăt așa. Îți arăt un site care, apropo, foarte interesant, se numește gislocal.md. Este un site care conține multă informație despre dezvoltarea urbană a Chișinăului. Este un site, gislocal.md. Tipa o mapă dinamică? O mapă dinamică bazată pe GIS, iată alege apele municipiului Chișinău. Îmi place cum tăți absolut încercă să... Nu, eu o arăt. Da, băi, da. Ai pus-o de să facem cu degetul. Asta e semn, короче, asta user experience noi l-am... Da. Este o hartă gestionată de o structură de stat, dar autoritățile locale au posibilitatea să-și încarce aici layere. Da. Și să avem, iată, toată această informație în regim electronic. Arată sofisticat. Da. Bun, aici sunt pe layere și ele pot fi scoase. Aici avem zona urbanistică, reglementare urbanistică a orașului. Asta e de la aeroport. Asta e proiect privat? Nu, este... Sau de stat? Haideți așa, eu când am venit la primărie și am solicitat informații pe pe parcări, pe asta, mie mi s-a ducea tot timpul niște tabele cu liste, așa, știi, liste, 20 de foi, ia că noi avem adresa și zic, dar eu pot să văd tot asta pe o hartă? Nu, că noi n-avem așa ceva. Da, domnul Victor, uitați-vă pe perete, este o hartă. Și am căutat posibilități, am apelat la parteneri de dezvoltare, PNUD, alte structuri care ne-au ajutat, au finanțat un proiect de digitalizare a foarte multă informație și am pus-o pe toată, iată, pe această hartă. Cine vrea poate să intre aici, acolo în col sunt layeri. Cât de des se actualizează harta asta?
Asta mult depinde... Nu. 2016. Eu am văzut în 2016. Aici este background-ul istoric. Pune OpenStreetMap sau Google, asta ultima, 20, și sus în colț, sus stânga sus. Așa vezi, sunt layere. Acolo, iată, poți să alegi, de exemplu, layerul reglementări urbane și o să apară... Asta eu trebuie să mă discut. Pune galuci, bifă, da. Și apare, iată, tot ce înseamnă reglementarea urbanistică a orașului Chișinău. Nice. Noi am insistat să fie pusă, ca toată lumea să aibă, pentru că până atunci trebuia, dacă tu aveai o casă sau locuiai într-o zonă sau vrei să construiești ceva, trebuie să duci la primărie și informații, certificat informativ cu privire la și zonă la tine acolo, știi ce poți să construiești. Asta înseamnă acces la informații, asta înseamnă transparență și de asta am insistat să fie. Nimeni nu știe despre asta. Stai, 2 secunde, dacă nu vă sperați, să simplificăm alea că treaba asta, că aici m-am încurcat. Deci, să spunem... 2700 de clicuri, Dragoș. Asta e mult? Nu, asta nu-i verificat. Nu? Asta e puțin pentru îl folosesc doar specialiștii site-ul ăsta, dar de fapt aici e foarte multă informație. Aici avem layeri despre... Hai să facem așa ca specialiștii, nu numai specialiștii să folosesc. Tipa, caroce, să spunem, eu vreau să fac o pristroică. Nu, un magazin. Un magazin. Tipic chișinăuian. În Durlești, da? Pe o stradă anumită, în un bloc anumit. Pentru asta eu trebuie să mă calific într-o zonă anumită care permite sau nu permite utilizarea, nu știu, la billboard-uri comerciale, să spunem. Da? Există așa reglementare? Dacă o să dai zoom in, o să apară zonarea. Poți de la acolo undeva să faci încerc, dar iar să vede după culori. E ok. Da, nu, eu dacă dau deși e foarte sensibil și... Da. Ia, vezi? E foarte sensibil. În primul rând, ai menționat de Durlești. Durlești este primărie aparte și acolo e cu borșă. Ciocana. Orașul Chișinău are primăria municipiului Chișinău, suburbiile au primăriile lor. Acum, într-adevăr, având un anumit teren sau o anumită locuință într-un anumit loc a orașului, trebuie să cunoști ce cod urbanistic are zona în care se află locuința ta și care sunt reglementările urbanistice pentru construcții. Pentru că nu peste tot poți construi orice. Ok. Pentru asta există zonare, există regulamentul local de urbanism, planul urbanistic general, care, iată, el este aici reflectat. Eu pur și simplu mă jucam în SimCity și acolo tot era zonare și tot puteai să faci. Zonarea este un principiu de dezvoltare urbană care, mă rog, aici e multe teorii. Băi, Victor, știi, nici curios, dar tu te-ai jucat în SimCity sau planning de astea și cum te descurci acolo? Bine, dar asta nu e ce se întâmplă în realitate. Asta e un simulator în care, mă rog, de distracție. Da, ai avut vreodată insight-uri de acolo, din vreun joc de ăsta de creștere a orașului? S-o primit așa că eu din tăi am învățat tot ce înseamnă urbanism și apoi am început să joc SimCity. Nu e dar foarte des joaca asta este dată la, mă rog, ca exemplu de game learning, un fel de metodă de învățare prin joc. Este un șofer care a câștigat Grand Prix-ul, nu? Japonezul a demonstrat asta. Da. Un gamer care l-a scos în teren și a câștigat. Serios? Da, o firmă de mașini a făcut asta, adică simulatorii sunt buni. Dacă ar fi așa de simplu planificarea urbană ca joaca asta, apoi atunci ar fi mult mai... No, știi cum eu tot joc Call of Duty, dar... Exact. Dar la Air... Dacă te duci la război, nu-i chiar așa. Nu, la război nici nu m-am gândit, pentru că la paintball durez 3 secunde până nu m-am pușcă. Save-uri nu s-a acolo. Dacă revin, numai să nu-mi pierd ideea, că eu am câteodată de astea. Iată, pe harta asta, oamenii pot vedea toată informația și aici, inclusiv, se pot vedea liniile astea albastre care conectează, deci râul Bâc, lacurile de acumulare. Așa, și dacă undeva alegi acolo, iată, riscuri naturale, terenuri, diferite ortofoto, se poate vedea și vreau să arăt lacul Valea Morilor. Poți să le dai înapoi? Unde e lacul Valea Morilor? Iată mai încoace. Iată pe aici, în spate, este unde amuia e zona asta care s-a inundat puternic, aici este răulețul Durlești care se duce spre Durlești. Și atât de-a lungul acestui răuleț s-au construit multe blocuri și râul nu mai are capacitate, s-a umflat foarte tare și practic toate partierele acestor blocuri au fost inundate.
Și asta s-a întâmplat și în multe alte zone. Avem strada Testemițanu, Inculeț, acolo unde nu există canalizare pluvială în genere. Deci eu, ca să înțeleg, zonele inundate, zonele unde merg râulețele este, da? Văile de obicei. Așa s-a avut explică 7 multe. văi. Bine, văi ca Radius văi, da. Năsimi Halmah. Dar vezi că acolo anume important că sunt râuleță. Păi da. Sau la Inculeț și Testemițanu la fel. Strada Testemițanu Inculeț, dacă cobori pe Testemițanu la vale, la un moment dat acolo este așa o scurgere într-un canal. Și canalul acela merge pe sub viaduct și iese în parcul Valea Trandafirilor. Acolo ar trebui să fie un colector de apă, dar nu. Și acolo e pur și simplu o râpă în care se scurge tot. Și din cauza că nu dovedește că e volum mare, strada Ion Inculeț permanent este inundată și pe Testemițanu în deal se transformă în râu. Dar tu crezi că asta e cea mai mare problemă a Chișinăului? Revenind la faptul că nu se rezolvă nimic de 5 ploi și restul, pentru că eu cred că sunt mai probleme mai mari. Nu știu, asta dacă o să poată vedea oamenii, dar acum s-au văzut deci liniile astea albastre. De ce spuneam că în video ăsta, în live-ul care l-am făcut, spuneam că infrastructura sunt 3 soluții, de fapt, ca să prevenim inundare, ca să nu deviem de la... Prima este construcția de infrastructură, canalizare de pluvială, captare și direcționare a apei. Și a doua este infrastructura verde-albastră, care pe cale naturală, fără țevi, fără construcții, fără colectoare, pur și simplu există un râuleț care la un moment dat el e foarte mic, adică de obicei. Dacă când plouă, el se înflă mai că nu de 4-5 ori mai mare. Temza. Practic toate așa funcționează, pentru că ele fac parte din... Și bun, orașele au de-a lungul timpului au dezvoltat sisteme. De exemplu, Praga întotdeauna era inundată. Când cum ceva, ei au făcut, pentru că râul ăsta mare care trece prin Praga, ei au făcut o serie de baraje speciale care controlează nivelul apei și au segmentat, să zic așa, râul, dar au făcut asta într-așa model că n-au afectat râul, n-au afectat natura. Și acum Praga, chiar și inundația asta, ploaia asta recentă, a evitat inundațiile. Trebuie să mai pun harta? Dacă trebuie, o pun. Noi avem o problemă cu faptul că râul Bâc este pe anumite segmente închis, băgat sub pământ și acolo e o țavă cu diametru de 2 metri, 1,5 metri. Și acolo se stofează tot, nu faci față. Dar dacă mai nimerește niște gunoi acolo, pur și simplu, se blochează tot. Nimerește. Și plus, în perioada sovietică, albia râului a fost betonată, foarte îngustă și el pur și simplu, când se ridică, nu are unde colecta apa asta și se varsă tot pe albișoare. De albișoare de obicei se inundă. Așa. Și ce spuneam eu în video este că trebuie de construit această infrastructură, trebuie de păstrat infrastructura verde-albastră, nu trebuie să lăsăm de izbeliște râulețele astea, să construim pe ele, să lăsăm să umple de gunoi și de mizerii, pentru că când o să fie nevoie, el nu o să funcționeze ca și colector de apă. Ele de mai și 3, să nu construim în zonele inundabile. Toate orașele din lume au zone inundabile, care se știe că odată în an, odată în 2 ani, odată în 5 ani o să se revarsă și o să fie inundație acolo și acolo pur și simplu nu se construiește infrastructură civilă. Se fac parcuri. Se fac parcuri, nu știu, diferite terenuri, lacuri, da. Și așa, apropo, cam cu așa funcție a apărut cândva și Manhattan, parcul ăsta din Manhattan, cum se numește? Parcul central din Manhattan, da. Și practic foarte des pe vremea aceea când nu prea era capacitate de a face infrastructură, betoane, țevi, se folosea infrastructura asta naturală ca și zone de colectare de lacuri, râulețe, răpușoare și acolo nu se construia. Tu propui ca un fel de în Kung Fu. Adică să te ferești de lovituri și apă să înțelegi, nu se forțează. De asta înseamnă... Aici este o glumă. Be-water. La inundații. Asta înseamnă că omul când construiește, el nu încearcă să se pună deasupra naturii. El trebuie să trăiască în armonie cu natura. Și planificarea urbană este foarte important să țină cont de acest aspect, pentru că dacă te pui cu natura,
la un moment dat, natura o să ți-o întoarcă înapoi așa de tare, că e simplu și este jelul, că of, ia că uitați-vă ce am făcut. Dar sunt două mindset-uri, să zic așa, două modele de gândire în sensul ăsta. Oamenii care spun că, și la mine în comentarii acolo erau, că n-ai și faci, că asta e puterea lui Dumnezeu și nu te pui cu natura și așa mai departe. Și alt tip de gândire care spune că, băi, dar poate noi încercăm cumva să găsim soluții și să trăim în pace și în înțelegere cu natura și să nu exagerăm în construcții, în lipsa noastră de responsabilitate, că noi de aici construim ceva și aduce bani, dar ceva și necesită infrastructură, dar investiții, noi nu găsim bani pentru asta. Da, asta și e întrebarea, că deși în general, și care e poziția mea, noi eu văd îmbunătățiri în oraș, văd enorme, adică e mult mai plăcut să te plimbi prin Chișinău. Dacă iei ultimii, eu în București am stat în 2020, da? Abia că diferența este, eu țin minte când venim din București, în primul rând era contrast de curățenie. Tu pur și simplu stai și te-ai deprins, că eu tot vin și tot e trist. Nu, uite-te, la Ciocana drumurile sunt drepte. Da, de acord, asta e un mare pas. Da, înțelegi? Da. Da, pistă pentru bicicliști. Este? Nu. Da, trotuare între casă sunt construite. Nu știu. De pistă de bicicliști, вообще. Întrebarea este hai să facem un minut de reculegere pentru bicicliștii din Moldova, din Chișinău. Bun, hai, un minut de reculegere. Trebuie să înțelegem că noi nu putem, evident, să comparăm Chișinău cu Amsterdamul sau măcar Berlinul sau alte orașe care investesc în tot ce înseamnă infrastructură de biciclete sau transport public deja de mai mult de 50 de ani și mai mult. Așa. Dar asta nu înseamnă că noi trebuie neapărat să ne comparăm cu orașele unde e mai rău. La capitolul curățenii sau la alte capitole. Adică, hai să zicem așa, orașul are mai multe nivele de intervenție. Și ceea ce schimbările care le vedem acum în oraș, ele sunt de nivelul așa, prim, nivelul minim de dezvoltarea orașului. Să evacuezi gunoiul la timp, să ai un sistem de evacuare, de curățenie, de întreținere, e bine. Să repari trotuarele, să mai investești un pic în spații publice, să mai vopsești buzele așa la unele lucruri, să mai pui 2 cm ceea de asfalt care se numește strat de uzură și el nu înseamnă reparația drumului, dar înseamnă că noi pur și simplu... Tu la Ciocana te referi? La toate. Acolo s-a pus deasupra? Păi peste tot așa se face. Se schimbă stratul de uzură și asta e o chestie care trebuie să fie făcut odată la 4-5 ani în mod normal. Nu, doar să finalizez. Și spuneam că nivelul ăsta este necesar și important, dar este la fel necesar și important să vedem și după dânsul. Da, de dacă acord. nu se întâmplă nimic acolo după nivelul ăsta, unde e mai complicat, unde e mai greu, unde e nevoie de mai multe investiții, de mai multă capacitate umană, resurse umane, specialiști mai buni, dacă nu se întâmplă nimic acolo, toată vopseala asta de buză și perdeluțele astea o să ții 2, 3, 4 ani, după care iar o să înceapă a degrada și să ajungem fix acolo de unde ne-am pornit. Asta și trebuie un Ștefan cel Mare să fie acum prezent. Trebuie un lider în care moldovenii să creadă și să facă așa cum spune el, cumva, nu? Adică, știi de ce? Că am vrut să-ți dau exemplu. E că eu când vând cursuri, toți spun așa, și cursurile, și să cumpăr cursuri, acolo îți grăiești tare simple lucruri. Dar când oamenii ajung în curs și eu încep a vorbi, toți oamenii spun că e complicat, simplifică. Adică se contrazice, nu? Da. Adică, pe de o parte, eu cred că tu faci parte din oamenii care gândesc strategic, abordează lucrurile. Adică Bizeau, el vrea 2 bizele. Știi marșmelul ăsta? Da. El e gata să aștepte 2 bizea, dar mulți moldoveni nu-s gata. Dar mulți moldoveni aleg. Da. Asta e problema, tipa. Măghine mănânc cum... Măghine am una de pe urmă 2. Nu, dar eu am înțeles un lucru. Moldova să o văd... Eu n-am să văd Moldova așa cum vreau să o văd. Eu am să mor. Moldova o să fie așa cum să o facem. Eu de asta... Asta și nici concret? Tu despre voi sau despre noi? Despre noi Tu cu voi cu Victor. Noi 2, da, noi 3, noi 5, noi 100. Nu, băieți, eu la București. Eu când am decis să revin în Moldova, după când am plecat la studii și am avut acolo ofertă să rămân să fac doctoratul, îți dai seama, dacă tu rămâi să faci doctoratul 4 ani acolo, după asta nu prea mai ai șansă să revii. Și eu am decis, eu vreau să revin acasă și să implementez ceea ce am învățat acolo. Eu special m-am dus, am luat un master în studii urbane
ca să înțeleg mai aprofundat de ce la dânsii se întâmplă lucruri și la noi nu se întâmplă. Cultura. Unde este diferența? Acolo sunt foarte multe layeri. Nu, să luăm, dacă luăm Olanda, foarte multe Olanda a fost țara care a condus lumea, acum câteva decenii. De acolo Da. corăbile în toată lumea îți dușeau. Dar e cât 90% sub nivelul mării? Eu vorbesc nu despre partea antropologică sau socială. Eu vorbesc anume despre faptul că... Hai altfel. Deci, de exemplu, ce a apărut la noi recent, infrastructura și serviciile de telefonie mobilă. Așa. Da? Nu le-au inventat moldovenii, Așa. dar la noi în Moldova aceste servicii sunt, pe departe, mult mai bune decât în multe țări europene. Da. Am auzit și eu așa, dar nu știu dacă este dovadă. Adică totuși nu e problema în mentalitate. Nu, este dovadă că internetul e mai ieftin, e mai rapid, infrastructura prinde mai bine. Orange și Molcelu sunt companii străine. Ok, dar ei sunt și în Franța și în alte țări și acolo e mai rău. Înțelegi? Eu ce vreau să spun că noi anumite lucruri noi putem să le preluăm și să le facem bine aici. Sau, argument. Da, adică nu neapărat că noi nu ne duci capul la nimic. Nu e adevărat. That's the mindset. Problema este, și eu vreau să mă focusez anume pe asta, eu încercam să înțeleg. Noi avem universitate tehnică, urbanism, arhitectură avem. Urbaniști, arhitecți, parcă avem. Primărie avem. Bani, poate nu așa de mulți, dar tot avem. Și adică nu pot zice că avem. Noi avem tot. De ce la noi orașul e cum este? Și asta eu vorbesc despre 10 ani în urmă, când eu abia am început să înțeleg ce se întâmplă în Chișinău. Eu am început cu proiectul ăsta, dacă mai țineți minte, cu scoarul Cehov, când eu treceam desori pe acolo și mă gândeam, nu știu că stă spațiul ăsta aici, rahat de câini și buci și tot ce vrei acolo. Cehov ăsta unde scoară? Vis-a-vis de... Lângă teatru? Mai jos de Ulim. Da, Teatru Cehov, fix în fața la hotelul acela super fancy și în față era o mizerie totală, știi? Și eu am încercat să găsesc de ce asta se întâmplă și am înțeles că sunt mai multe motive. Zic, ok, hai să încercăm să facem o primă inițiativă de renovare a unui spațiu public urban. Am adunat eu prieteni, colegi, am făcut niște întâlniri, am început a face asta, n-avem absolut nicio cunoștință în domeniul ăsta. Am găsit arhitecți, am găsit tineri entuziaști care m-au ajutat cu diferite idei, cu de-asta. Prietenii nu spunem, asta eu l-am dus în politică. Am văzut, eu l-am ridicat. Noi special glumim, da, noi dizolvăm. După asta am văzut că am fost la primărie, eu zis că da, bună idee, dar nu avem bani. Zic, ok, că, hai să facem, am făcut un proiect, am făcut un calcul. Ne-am dat seama cam câți bani trebuie, zic, hai o parte pune primăria, pe partea lor o parte o găsim noi. Am făcut primul proiect de crowdfunding pentru renovarea unui spațiu public. Și cât ai adunat? $15,000 la... Asta era anul 2014. Sună bine. Prima dată oamenii donau pentru altceva decât probleme de sănătate. Știi că de obicei adunau pe operații. Acum, prima dată oamenii și în capul oamenii s-au produs o scânteie. Eu zic, dar noi, în primul rând, aici e spațiul nostru. Deși noi donăm bani, adică oamenii nu zic, lasă facă primăria, lasă facă nu știu cine. Nu, aici e spațiul nostru, este orașul unde noi trăim. Și mai trăiesc aici ei? Da, sunt oamenii ce sunt oameni. Ia scrie scoarul Cehov wordpress.com. Chiar am făcut o pagină atunci că am păstrat acolo poze, am păstrat WordPress cu 2 de S, da. Hai că văd că... Și de la proiectul ăsta a început totul. Noi l-am gândit, noi am găsit soluții, stăteam acolo, am instalat primul gazon public în Chișinău acolo și ne duceam cu băieții și tundeam iarba în fiecare săptămână. Am mobilizat tineret. Dar și te-au mișcat pe tine? Și te-au făcut să faci asta? Pentru că asta seamănă o întreagă acțiune de PR, înțelegi? Asta a durat, tot proiectul ăsta a durat 4 ani până am reușit să-l renovăm. Până am aprobat documente, până am găsit bani, până am făcut, până s-a implicat primăria, până un alt. Ce m-a motivat? Eu, în primul rând, am vrut să văd, dar iată, el cam așa arăta, dar asta în clipa, uitați-vă, parcări pe trotuare. Eu am încercat, am identificat problemele, am văzut ce putem face, ce nu putem face. Și am găsit soluții. Asta a fost un fel de test. Eu am vrut să văd dacă pot eu să scot în capăt așa o chestie. Și am făcut-o. Pe de altă parte am mobilizat, am schimbat un pic în cap la oameni conceptul orașul. Ce înseamnă orașul pentru noi
ca locuitori. Noi suntem doar, orașul se termină la ușa casei mele și mai departe nu mă interesează ce se întâmplă, sau la curtea mea, sau la strada mea, sau și mă doare pe mine că undeva acolo se construiește ilegal. Pahomi, cum a explicat Viorel când a fost într-un podcast, el a zis că în Moldova cultura e de a trăi la tine acasă, în casă, în interior. Europa e cultura de a trăi în exterior, de atât exteriorul e frumos. Da. Dar la noi invers, de atât la noi e vrea remont în casă, dar musărul pui în coridor. Este și așa o chestie. Coridorul e comun, Asta reiese din faptul că așa ne-au învățat pe noi. Pe noi ne-am învățat că tot ce nu e a nostru, nu e a nostru. De la colhoz și modalitatea asta de a gândi că tu n-ai proprietatea ta privată, până la modalitatea în care spune că statul are grijă de tot. Noi facem parcuri, noi facem scoaruri, nu exista spațiu public. Nu crezi că să gândească oamenii așa, trebuie încă 30 de ani și tu ai să obții și ei și vrei. Noi trebuie, păi da, nu știu, ne grăgim undeva. Eu, de exemplu, bunicul să... nu. Dar prosta degeaba aici grăim. Nu, dar în asta constă viața. În asta constă viața și asta e rolul generației noastre. Nu? Adică chiar și dacă aduci la perfecțiune, oricum parcă s-o demodat. Noi avem un rol. Așa. În lumea asta, da? De a face familii, de a face copii, eu știu, de a face alte chestii și totodată avem și un rol de a face ceva pentru societatea noastră. Unul face într-un domeniu, unul scrie o carte, altul desenează un tablou, a treilea reconstruiește un spațiu public, al patrulea nu-și face altceva și așa noi contribuim la dezvoltarea societății noastre. Eu de mult am refuzat la gândul să aștept când, Doamne, să avem o societate perfectă în care eu să mă așez așa frumos în fotoliu și să încep a trăi din plăcere. N-a să fie asta niciodată. Eu m-am păcat cu gândul ăsta de mult. Îmi place, Victor. Și nu aștept, n-am așteptări, dar eu schimb știu că Scoarul Cehov, o bucățică din Chișinău, a fost făcută, a fost salvată. Strada Pușkin și Bodoni, care veșnic erau pline de mașini și trebuie ca să treci pe acolo să ștergi bumperele la mașini. Am scos mașinile de acolo. Am inițiat proiectul ăsta cu renovarea trotuarelor. Am schimbat în cap la oamenii ăștia din primărie modalitatea de gândire și de prioritizare. Ani de rândul nu se investea în transportul public. Sau dacă se cumpărau niște trolebuze, ele stăteau tupă în ambuteiaj. Am făcut primul proiect de bandă dedicată de transport public. Este proiectul tău? Da, păi eu și-am fost viceprimar, nu chele. Da, am nu, dar eu sunt fan al lui Victor. Eu am urmărit. Lumea crede că eu vreau să fac politică, dar pe mine nu mă interesează politica. Eu nu fac. Tu și asta e cale directă. Stau și mă uit la statisticile astea de un an și nimic nu se schimbă. Deci noi avem practic mereu aceeași cifră. 7 din 10 oameni care privesc nota 2 nu sunt abonați. Abonează-te. Asta e doar un click. Victor e prăjit de când îl urmăresc. În sens bun, e prăjit pe urbanism. Realno nu eu știu. Politica e un instrument prin care eu pot să realizez ceva. Nu, urbanismul este instrument prin care tu ajungi în politică. Ce tu? Victor, acum te pălești pe sub masă. Eu dacă aș fi vrut să fac doar politică, eu stăteam amupi undeva prin Parlament, poate prin asta și nu vreau, nu că nu mă interesează, că mă interesează politica, că înțeleg că de dăsa depinde viața noastră, dar eu prefer să fac ceea ce m-am pregătit eu să fac mai bine. Dar și îți place, nu? Da, îți place. Păi da, și asta e domeniul meu, asta e ceea unde eu găsesc inspirație, unde pe mine mă mobilizează să fac. Iesc și eu trebuie să fac televiziune. Și îți place televiziunea? Da, content production. Păi televiziune? Nu. Ce faci, nu? Ladna. Tu distrugi glumile. Faci televiziune. Acest podcast sau alt, tot are un rost și un rol. Eu, apropo, din tăi am dus la facultatea de istorie, antropologie am făcut. După care am făcut administrare publică, master aici. După care am înțeles că nu e asta și caut eu. Am găsit, iată, prin Scoarul Cehov și proiectul ăsta, am găsit domeniul ăsta de urbanism. Am întrebat de unii de alții, eu zic că la noi la facultate nu se predă urbanism, numai arhitectură se predă. Dar eu nu vreau să mă duc să desenez clădiri. Eu vreau să fac altceva, pentru că eu am înțeles că e una să faci, că eu stăteam și mă gândeam, de ce la noi în oraș așa atât de oribil? Da? Ok, sunt clădiri, da, ele sunt rezistente, sunt frumoase pe alocuri, dar de ce în restul tot orașului?
Ladna, da. Nu tare frumos. Nu a fost cu tremuri încă, dar eu vorbesc iarăși de 10 ani în urmă. Și respectiv Eu încercam să înțeleg... japonezii să vină să verifici. Am încercat să înțeleg de ce se întâmplă lucrurile astea și ne-am dat seama că la noi sunt oameni care știu a proiecta clădiri, dar nu sunt oameni care știu a gândi cum să integreze tot asta împreună cu spațiul public, cu funcționalități, cu alte lucruri. Adică orașul nu e alcătuit numai din clădiri. Mulți arhitecții s-au aprins. Dar eu știu că ei mă consideră dușmanul numărul 1 încă de atunci. Da? Eu le-am spus la tăți în față, eu odată eram la primărie, eu scris și o scrisoare de protest față de mine, s-a jăluit primarului, că eu i-am supărat, mă rog. Eu pur și simplu i-am întrebat, vouă vă place cum arată Chișinău? E că voi sunteți arhitecții care ați semnat, ați proiectat majoritatea clădirilor din anii 70 încoace, că mulți dintre ei încă de pe atunci. Serios? Da. Zic, vă place cum arată Chișinău? Planirovca asta 180 de. Asta nu e responsabilitatea noastră. Da, Că nu, și ăsta Stimați arhitecți, nu-i matur. Că atunci nu vă supărați de faptul că avem ce avem. Orașul a avut 3 arhitecți șefi din perioada de independență încoace. 3 arhitecți șefi. Orașul a avut funcționari în direcția de arhitectură, tot arhitecți. Dar eu nu vreau să-i blamez pe dânsii. Problema este că primăria, noi ca oraș, noi n-am știut să organizăm așa un sistem în care să fie nu doar arhitecți acolo. Acolo trebuie să fie și altfel de oameni. Și diferența dintre arhitecți și urbaniști e că anume urbaniștii se gândesc un pic altfel și nu doar din perspectiva, adică poți să fii urbanist și să fii arhitect, dar poți să nu fii neapărat arhitect. Poți să fii, și la noi în Europa deja există specialitatea urbanist și deja există, de exemplu, masterul care l-am făcut eu, se numește studii urbane și acolo au fost diferite nivele de necesare și sociologie și antropologie urbană și culturologie și multe lucruri care ca sloiurile se pliază și formează plășinta asta care noi o numim oraș. Pentru că ea nu e alcătuită doar de arhitecți care desenează frumos. Dar dincolo de arhitecți și de asta eu încercam să înțeleg de ce la noi se întâmplă ce se întâmplă și căutam studii, căutam unde pot să învăț ceva mai mult. Și am înțeles că în Moldova n-ai unde. Am căutat un master, 2 ani l-am vânat acest master, am aplicat, am căutat ce trebuie să fac ca să aplic și am obținut o bursă de studii la Erasmus Mundus și am făcut 2 ani în 4 orașe europene diferite, în Bruxelles, Viena, Copenhaga și Madrid. Câte jumătate de an la fiecare universitate, toată grupa, noi ne spuneam singur nou nomazi urbani. Că umblam cu rucsacul, călătoream, ne mutam dintr-o parte în alta și atât 2 ani am locuit acolo, am făcut o grămadă de vizite de studiu, o grămadă de... erau și organizate, dar și noi singuri ne duceam să căutăm. Am vizitat, cred că, peste 50 de orașe din Europa, și mari, și mici, și asta noi, e și foarte vechi. nice. Cum explici? Deci, uite-te, tu ai studii, bază crutâie, în locuri sau în universități rare, și experiență foarte mare urbanistică. Și Chișinău, care e paradoxul Chișinăului? Și Pleișa nu sprinește. Вообще, asta e legat de mentalitatea noastră sau asta e legat de și? De lipsă de specialiști? Ce și propui tu vrei să construiești ceva și eu nu cred că Moldova are așa specialiști. Dar din exterior să-i chem cost scump, nu? Așa este. Canalizare, încearcă și fă în Chișinău. Tu într-un sroc electoral nu reușești. Dar acolo îți duc toate resursele. Pe tine oamenii prost să te blamează. Și nici nu se vede, asta e cel mai rău. Da, asta și nici nu se vede. Pe Facebook n-ai să fotografiezi trubi. Nu, da. Pentru că Moldova nu percepe beneficiile viitorului. Vei de acum beneficii, nu? Marshmallow test. Îți poate să fac observații de fiecare dată când zici de rău de Moldova. Moldova este cum este și ea nu-i vinovat și am făcut noi din trâns. Asta e altă... Eu când zic Moldova, eu zic moldovenii. Moldovenii tot sunt un popor așa cum sunt, cu bune și cu rele. Eu mă consider moldovean în sensul în care locuitor a Republicii Moldova și eu ce să fac amul cu asta? Să mă duc să plâng că eu nu sunt altfel? Sau nu, ca să inunzi niște străzi. Păi de asta și zic. Eu sunt de acord cu teoria asta că noi suntem români și așa mai departe, dar noi suntem diferiți și nu pot să ascund asta. Eu avem ce avem. Noi așa ne-am născut aici și, cum spunea vorba aceea veche, fărai din ce ai. Că dacă să... Furai din ce ai? Fărai din ce ai. Numai că da, la noi se furai din ce ai. E ca așa și să începe. Furai
Dar pe Victor o zis, fără ai, ce ai? Tu ai văzut ce o să se Da, Eu am o Nu, întrebare. la noi problema Victor. că se fură din ce n-avem. Și e că asta e problema. Că fără ai din ce ai, fură din ce n-ai. Da, Victor, o întrebare. Sorry, că te întreb. Spune-mi, te rog frumos. Unrelated, dar și mă fascinează pe mine foarte tare. Deși aici costă imobilele în Chișinău cam București. Având în vedere că acolo 5 milioane Ca de să nu locuitori, dar repetăm aici 1 greșeala milion. trecută, o să zic cuvântul pe silabe. Bule. Ca să nu înțelegi altceva. Dar poți să înțeleg. E bulă. Bulă imobiliară. Ce înseamnă asta? Explică-mi, Asta, te rog, că eu asta nu înțeleg. înseamnă Tot așa ești o creștere artificială a costului din cauza că este ofertă. Asta înseamnă că este cartel. Stai. Dă să o luăm mai lent, te rog frumos, eu sunt foarte slow în privința asta. Real, nu înțeleg și acum am ocazia să aflu. Deci, așa, bulă, da? Deci, în primul rând, sigur, nu sunt prețuri naturale, da? Ok, все, bun, asta am stabilit. Nu Ok. sunt prețuri naturale. Deși nu sunt naturale. Hai să zicem așa, construcțiile sunt un business. Așa. Și cam peste tot în lume, hai să zic așa că construcțiile nu sunt un business cel mai profitabil. E profitabil, dar în comparație cu alte afaceri nu o să vedeți. Nu știu, eu E ca chiar și Donald Trump, care practic aproape s-a falimentat cu afacerea lui de construcții imobiliare. Aha, ok. Construcțiile sunt complicate, Așa. sunt restricționate foarte mult de legislații și normative și de tot ce vrei. Și mai ales în orașe. De oameni ca Orașele tine mari. vrei să spui. Și riscul e mare. Orașele au evoluat de-a lungul timpului. Da, Este o înțeleg. carte, adică n-ați vă pun acum, nu știu, este Lewis Mumford care a scris un cărțălău așa de asta, cum a evoluat orașele, dar orașele, toate regulile care există în oraș, nu le-a inventat un om deștept așa ca și-a vrut el, dar el le-a reieșit din faptul că orașul a evoluat de-a lungul timpului. Da. Fie au fost tot felul de accidente și consecințe nefaste și oamenii au spus că de azi înainte nu mai băgăm casele de lemn una lângă alta pentru că ele se aprind foarte repede și arde jumătate de oraș Uite, într-o noapte. Moscova, cum la Napoleon. Și, sau sunt alte chestii de unde au apărut regulile. Dar eu, ca să revin la construcții, foarte multe construcții la noi în Chișinău sunt făcute prin metode de ca o aferă, da? Ca o schemă, da. Adică terenul pe care se construiește, din ce se compune costurile unei construcții? Din costurile terenului, costurile lucrărilor de proiectare, costurile materialelor de construcție și costurile lucrărilor de construcție, da? Ești plus acolo un pic de partea asta de Impozitele. Văruială acolo. Dar în sens că practic astea sunt costurile principale. Așa. Acum, dacă tu ai terenul, nu l-ai cumpărat, dar l-ai șmecherit de la primărie, prin diferite, nu știu, decizii de judecată, schematozuri de astea, că poți povestesc mii de diferite variante. Terenul l-ai șterpelit, n-ai cheltuieli pe teren. Poate ai împărțit niște mit acolo pe la unul altul, dar scapi și în comparație Se include la costuri, oricum. Terenul l-ai luat degeaba. Acum, fiecare teren are niște reglementări. Pe un teren, de exemplu, de 6 ari, tu nu poți construiești 30 de etaje. Fizic, tu poți să le construiești, dar există în normetec două lucruri principale, n-am să mă opresc aici, dar două reglementări de bază, asta e cutul și potul. Coeficientul de utilizare a terenului și coeficientul de ocupare a terenului, procentul de ocupare a terenului. Adică tu dacă ai 6 ari, tu nu poți construiești o casă care stă fix pe ăștia 6 ari. Că atunci îți primește șupercă. Tokyo. Am și ajungem și acolo. Eu vorbesc de cum sunt la noi regulile. Da? Există o reglementare care a apărut din vremea asta sovietică, mă rog, trebuie să lăsăm spațiu pentru teren de joacă, parcare, chestii, una alta, intrare, deservire, ieșire. Acum, ca să câștigi cât mai mult când tu construiești un bloc, ce faci? Te duci în sus și faci etaj în plus. Etaj în plus însemnând că costurile tale pe materiale se diminuează. Așa, că ei optăm. Da, ei optăm. Costurile pe lucrări tot se diminuează, că deamul, schelele sunt ridicate și brigada lucrează și tătă-i pe loc. Hai să mai ridicăm 2 etaje.
Mansardă. Era mansardă, popular da. cumva. Și iată că se primește așa că foarte mulți investitori de ăștia, că eu nu-i numesc constructori, ei nici singuri nu se numesc constructori, sunt investitori. Așa. SRL Romașca. Ei au supraprofit de 1000%. Așa. Pe un astfel de obiect. Tu zici că nu e profitabil business. Eu și spun că în Moldova el devine foarte profitabil din cauza că nu există aceste restricționări. Acum, când tu ai cheltuit, să zicem, nu știu, hai, vorbim așa, orientativ, ai cheltuit 1 milion de euro și ai construit un bloc și ai vândut 10 apartamente din asta și ți-ai întors banii care ai investit. Gata, tu ești în zero. Mai departe să începi profitul. Amu, tu ai încă 50 de apartamente, da, care ți-au rămas. Tu poți să le vinzi, nu azi, nu mâine, dar mai târziu. Lasă-ți așa, dacă nu și-ar de mâncare, da? Respectiv, nu există... Și există ea ca zagașnicul ăsta care cumva s-a pleat pe faptul că exista și o cerere mare. Oamenii chiar au început a face bani și a cumpăra imobile în asta. Și nu doar ca loc de trai, dar și ca investiții. Și s-a dovedit a fi la moment că, iată, cel mai profitabil investiții sunt imobilele în Moldova, că în altă parte nu prea ai unde investi. N-ai să te duci, ia ca să zicem, tu ai 100.000 de euro, în ce să investești? Nu știu... În Moldova. Eu în agricultură. În primul rând. Prima sută eu... Nu, hai să zicem că asta e a 200. Prima sută ai cheltuit-o. A 200. Ia că te gândești. Eu mă duc să văd scheme să cumpăr teren. Și din cauza că... Asta tot e o chestie interesantă. Cunoști un ceva cu o primărie, da? Nu. Eu aș investi, cred că în Dubai sau în acțiuni. Dubai e GMO apărut ultimii ani. De acțiuni la noi lumea se teme. Nu, asta amuie tineretul investește în acțiuni când nu s-o ars cu MMM-ul. Nu cu MMM-ul, dar cu acele cărțele sovietice de acele Nu, acele care toată lumea pune bani pe knișcă. Și când nu ars tot Asta doar. Da. Asta a fost foarte dureros și generațiile mai mari au pur și simplu repulsie la tot ce înseamnă ceva și eu nu pot pune mâna. Ce înseamnă eu să investesc în Bitcoin și asta? Sau în, nu știu, în altceva. Asta eu. Da, adică eu vreau să investesc în ceva și asta, și lumea și cumpăr pământ și imobile. Pământ și imobile. Pământul e bună investiție, de acord. Dacă nu s-a schimbat puterea și nu s-a luat documente... Pământul aduce valoare adăugată în ani. Pământul greu se scumpește, dacă nu e în centru pe undeva. Dar imobilul, rata lui de asta e mai mare. Eu n-am să mă bag acum în partea economică, că aici sunt mai multe chestii și faptul că statul nostru nu prea monitorizează și nu prea impozitează tot ce înseamnă construcțiile. Faptul că există posibilitatea de a vinde apartamente care încă nu există. Da, asta e peste tot. La groapă poți cumpere. Da. Dar asta în Moldova asta e riscant în comparație cu peste tot, pentru că peste tot ce se întâmplă? Omul când vrea să construiască o clădire de asta, se duce la primărie și depune un gaj, care e vreo 20% din valoarea investiției. În Dubai am înțeles că văd și dosar penal dacă nu se finalizează lucrările în 3 ani. Nu știu, la noi poți deschide dosar penal, dar cum îl închide, așa și-l deschide, invers. Da, nu știu dacă în Dubai dar în sens că, ca să nu pierd ideea, spuneam că, iată, ei vânzând apartamente bun viitor, da? Bagă oamenii într-un fel de piramidă. Waiting list? Da, într-un fel de schemă prin care omul nu mai poate să iasă pe urmă. Noi am avut așa situații în care, iată, ei au început o construcție, au început a vinde apartamente, la un moment dat s-au constatat că ei construiesc un calcări, deci au fost emise dispoziții de stoparea lucrărilor. Și ei au început a veni cu oamenii la primărie și oamenii și-a plângeau pe coridoare că noi vrem apartamente. Și eu zic, adică voi vreți ca eu, de atâta că voi ați investit și v-ați legat cu gospodarii ăștia, voi vreți că eu să încalc legea și să vă emit vouă autorizație pentru că vă trebuie. Ia că așa e și asta. Și veneau și spuneau, noi ați dormim aici în coridor până tu n-ai să semnezi. Stai, tu ai semnat sau nu ai semnat? Nu am mai semnat, dar problema e că am găsit noi soluții acolo ca să împăcăm capra cu varză, dar s-o primit așa că, practic, până la urmă, noi le-am legalizat niște încălcări care ei deja le aveau. Numai că am găsit noi modalități prin decizii de Consiliu, prin asta. Cum așa? Cum explici asta? Cum explici că tu, fiind reprezentant al legii,
tu ești nevoit să vezi cum poporul vine și cere încălcarea legii și pricem... Eu unicul topic despre care nu vreau să vorbesc azi despre justiție. Eu nu vreau să vorbesc despre. Eu n-am înțeles de ce chiriile costă Păi, fix au ca în venit București. ucraineni 100 de mii. Cererea au crescut. De chirii e mai complicată și noi vorbeam despre propriu zis costul locuinței. Dar n-am mai înțeles Dar de ce costă. chiriile, nu știu, probabil chiar cererea de chirii e foarte mare. Cu 10% a crescut populația multă orașului. lume nu-și poate permite. Deci eu așa aș explica. O crescut, s-a scumpit foarte mult prețul la materiale. Apartamente propriu zise. Oamenii nu-și pot permite cumpăra o locuință acum. Și respectiv sunt nevoiți să închirieze. Aha, ok. Asta e unica explicație. Inflație. Într-adevăr, din cauza războiului și a ruperii lanțurilor logistice și de care Moldova era foarte dependentă, portul Odessa, alte chestii, într-adevăr s-a scumpit materia primă imens și asta a generat încă o scumpire exponențială practic a tot ce înseamnă metru pătrat. Dacă până la război încă mai găseai cu vreo 6, 7, 800 de euro metru, acum n-ai de unde. Dar вообще chiria figesc. Da, chiria probabil ca o consecință. Plus că, sincer, tot ce înseamnă piața chiriei în Moldova absolut nu e reglementată. Deci, minim acolo, dacă vrei, te duci și plătești niște impozite. Da, dar nimeni nu declară. Dar nimeni nu te și nu caută. Plus că companiile astea, agenții ăștia imobiliari, ei nu sunt în genere reglementați. Ei foarte des, pur și simplu, fac un fel de dumping, fac un fel de exagerare. Agenția imobiliară vând mulți bani, cumpără de la constructor deodată 20 de apartamente și după asta tu nu mai ai de la cine să cumperi, că te-ați la dânsii. Și e că 4, 5, 6, 7 agenți imobiliari de ăștia, ei au cumpărat că ei au avut bani, ei au dat, dar la constructor și-al interesează. Constructorul interesează să construiască și ei rubla și la revedere. Da. Pricem și optăm și și constructorul ce face? De exemplu, el construiește 100 de apartamente. El n-are banii lui. El 3, 4, 5 apartamente le dă în schimb la beton. 3-4 apartamente în schimbul la ferestre. 3-4 apartamente... Da, pentru că nimeni nu stă cu cash-ul pe tu construiești un bloc întreg, că din 8 blocuri mari, o gradă. Cât ți să dai un podjezd la toți padreaci? Acum, compania respectivă de beton sau de construcție sau de ce mai este ea, se trezește că are pe dânsa scris 20 de apartamente. El ce să ocupe cu imobiliarele? Nu, el le vinde la un agent imobiliar sau le dă la un agent imobiliar care deja se ocupă cu vânzarea lor. Schemcă. Și asta s-a Statul nu prea intervine în zona asta, e destul de gri așa cu reglementările și mai este o chestiune. De exemplu, iată, ca să revenim la început, de ce orașul nu avea bani de infrastructură pluvială sau de alt tip de infrastructură? Pentru că oamenii ăștia fac bani din construcții, dar orașul nu are absolut nimic din asta. Adică, la un moment dat, pur și simplu, iată, aici, într-o zonă unde nu era nimic, a apărut un complex locativ de 5.000 de oameni. Da. Și iată, primăria, noi trebuie să asigurăm oamenii cu drum, cu transport public, cu școală, cu grădiniță, cu canalizare pluvială, cu multe alte lucruri. Dar asta e obligațiunea voastră, da? Păi așa reiese că orașul trebuie să asigure tot asta. Așa. Nu există un mecanism în care, băieți, construiți, hai... Este și taxa de infrastructură, da? Păi iată, când vine în România, de exemplu, un agent, deci un constructor, un dezvoltator să construiască mult, mai mult decât, de exemplu, 10.000 de metri pătrați sau mai mult de 5. Deja taxa pentru autorizația de construcții crește exponențial în funcție de metraj. Și să ajunge că unii agenți de ăștia constructori plătesc în bugetul local sute de mii de euro doar ca să obțină autorizația. La noi asta nu, la noi e 100 de lei. Fix, vrei să-ți schimbi acoperișul la casa ta privată, plătești 100 de lei, vrei să construiești 500 de apartamente, 5.000 de apartamente, tot 100 de lei. Și abonamentul la Spotify lunar. Da, cam așa. Și reiese că orașul, deci fondul locativ crește, dar calitatea lui este destul de proastă, minimă, pentru că nimeni iarăși nu urmărește că trebuie să fie preții. Adică, haideți așa, normativele la noi sunt tehnice. Ele vorbesc de faptul că tot trebuie să fii sigur. Să nu-ți cadă nimic în cap, să nu se dărâme, să nu se dăm. Dar faptul că, de exemplu, tu auzi prin perete cum vecinul se scarpină la șeafă, normativele nu prevăd. Ți-ai luat așa apartament, de-amu asta e situația, știi? Altceva că... Așa că nu lasă spațiu. Nu, eu sunt de acord. Altceva este că, de exemplu, mai sunt o chestie că
să construiesc, mai ales ultima vreme, ei preferă să construiască apartamente de astea mici, care se vând ușor, Așa? până la, eu știu, 40, până la 50 de metri pătrați. Se vând ușor și constituie... Asta sunt mici apartamente. Acum un japonez o chicat undeva, leșănat. Asta-s mici la care dâși. noi le considerăm mici, în sensul în care e o odaie, un dormitor și un living. Poate fi mai mare, poate fi mai mic. Adică la noi normativele interzic să construiești apartamente de 18 metri de astea care... Serios? Nu se total. poate? Da. Eu în România am văzut există anunțuri. normative, 17 metri, 16 metri. există normative care presupun că spațiul locativ trebuie să fie minim atât, celălalt spațiu trebuie să Dar fie... ce se bazează asta? E că deși Asta e... nu e așa de asta e- săraci și așa de mult spațiu. Asta se bazează pe normativele care au rămas din Uniunea Sovietică. Așa. Care erau Aici foarte, care aici erau consider că e foarte, să zic așa, moderne la acea vreme. Și, da, era shortage ăsta, era lipsa de spațiu locativ, ei au redus asta la minim, așa au apărut aceste hrușciovce, dar după ce a trecut criza asta după război în Uniunea Sovietică, apartamentele au început să fie, dacă ați văzut seriile astea, tot mai spațioase, mai luminoase, mai mari, pentru că acolo erau niște principii în urbanism, în arhitectură, poate nu erau tocmai ele corecte întotdeauna, dar cel puțin la etapa asta să fie tot sigur, să fie confortabil pentru oameni, să fie, cum zice, советский человек должен жить в хорошей квартире. Asta se făcea, se respecta. Și normativele astea la noi au rămas. Isourile. Zic să nu dăm ideea mult la oameni, ca să ne trezim amuși cu inițiative 5 metri pătrați. Da, cu inițiative legislative și cu tot felul de chestii. În Tokyo este cel puțin explicație acolo, blin, 40 de milioane populație. Înțelegi? Adică... Întrebare. Cât de posibil și realizabil e un metrou în Chișinău? E imposibil, irealizabil și absolut lipsit de necesitate. Da, объездная. Da, объездная trebuie. Da, cât Dar ar de ce costa? lipsă de necesitate? Eu n-am înțeles. Explic, Pe unde? Pe sub ce? explic. Sub băc să treacă, cu unul să meargă. Există, dacă deschizi acolo, așa se numește, există așa YouTube. Da, eficiență. Acolo așa un site. Așa? Te uiți și Te înțelegi. uiți și nu dai întrebări. Eficiența, sau zic, eficiența diferitor moduri de transport public. Așa. Acum, metroul e cel mai eficient mod de transport public, pentru că el transportă mulți oameni, e foarte eficient și foarte repede. Nu, precis nu pe site-ul primăriei. Dar este какая-то în decizie. engleză mai bine. Și cu documentul acela din arhivă. I-am pune imagini. Noi punem site Chișinău. Mai scurt, am să explic. Da. Ideea care că metroul este cea mai eficientă mod de transport urban, dar este cel mai scump. Și e așa de scump că ca el să fie realizat? Cost eficiență Rentabil. tu trebuie să ai flux de trafic de pasageri de ordinul zecilor de milioane. Ok, am înțeles. Londra, Moscova, Tokyo, orașele mari au. Dacă iei și toate orașele conexe, Orhei... Dar tu nu faci metrou în orașele conexe. Dar noi n-avem, toate populația republicii n-avem așa. Eu m-aș pune tren ca în Japonia. Eu deși vreau să explic foarte clar că oamenii spun că ei că voi banii să găsiți și în asta. Vreau să spun așa, acum în Uniunea Sovietică cum era? Veneau banii de sus, poftim construiți. Metrou vreți, viaduc vreți așa. Acum orașul și Republica nu au așa bani. Am înțeles. Noi nu avem bani suficienți de mulți nici măcar să ne apucăm și să construim o șosea de centură, care e mult mai ieftină ca un kilometru de metrou, e și, nici nu mai țin minte, era ceva genul 40 de milioane de euro sau ceva mai... Numai? Dar problema este... și bugetare, вообще, Acum, cât era anul ăsta? 7 miliarde de lei, de jumătate dintre care se duc... 300 de milioane. De jumătate dintre care se duc deodată pe educație și medicină, pentru că sunt bani care îi dă guvernul și ei se duc deodată la școli și spitale. Și rămân de cheltuială 175 de milioane. Cam jumătate. Deci undeva 4 stații, într-un an spate de construit. Dar o linie, acum, sunt alte tipuri de transport public. Ce bani acasă până la primărie măcar. Sunt alte tipuri de transport public care pot ușor să substituie metrou. Mult mai ieftin de realizat, mult mai ușor. Și astea sunt fie tramvaiul,
Fie acum la modă este sistemul de bus rapid tranzit, BRT, bus tranzit rapid. Iar că dacă scrii BRT, o să vezi imagini BTR, sau BTR, depinde din ce limbă. Bus tranzit rapid. Asta e un sistem în care funcționează ca metrou, dar e alcătuit pe bază de autobuze. Cum adică funcționează? Nu are nevoie de șină. Funcționează ca metrou în sensul în care are un drum dedicat întreg E ca așa? și se oprește doar în stații și de mare capacitate. Nu, asta tot pe relsuri. Asta e un fel de bus care merge pe relsuri, dar iată asta, development așa. Asta? Aici, da. Tot pasă. Păi, tu... Da, undeva poți pe o imagine să cauți unde se vede de sus și se vede că, de exemplu, prin părți merg mașinile, dar pe mijloc merg aceste două tipuri de... Ok, am înțeles. El acum e promovat și recomandat pentru foarte multe țări în curs de dezvoltare, multe țări din America de Sud, iată peste... Da, iată acolo se vede bine cum e Și de asta avem ruble? De asta putem să găsim bani. Da, pentru că asta e mult mai eficient în comparație cu... Nu mai vorbesc de costurile de construcție. Mi pare că... În principiu, pentru autobuză. Așa este, nu? În principiu, autobuzele sunt numai spațiile. Autobuze de mare capacitate și imaginați-vă că, de exemplu, la noi ce se întâmplă doar de obicei? Lumea din sectoare vine în centru, din centru se duce în sectoare. Da. Și atunci noi am avea nevoie de câteva linii centrale care să fie... Nu, eu nu vorbesc de mașini. De cei care merg cu transportul public. Rețea care pur și simplu să aducă oamenii de la Ciocan în centru, Botanică, centru. În 15 minute. În 10-15 minute maximum, da. Nice. Și nu se oprească la fiecare stație, da, să fie câteva stații mari de colectare. Da. Cu buton? Nu, în sens că vedeți că ele nu se opresc, sunt stațiile astea speciale de debarcare a pasagerilor care... Ele trebuie și cu tipa 3 destinații maxim, să nu se oprească așa, e ca aici la colțul ăsta. Trebuie să opriți, vă rog, în ziua de azi, orice proiect se face în baza unui studiu de fezabilitate. Și orice studiu de fezabilitate arată că Chișinăul nu are sens să fie construit metrou. Nu are sens nici economic și nici din punct de vedere a... Sunt câteva orașe în Rusia care urmăresc ce se întâmplă pe domeniul urbanistic cam peste tot în lume și câteva orașe în Rusia care... În Uniunea Sovietică era așa o cutumă, nici nu o regulă, dar o privâcică, să zic așa. Dacă orașul de Uniunea Sovietică atingea 1 milion de locuitori, apoi guvernarea centrală dădea bani de metrou. Și construie. Acum foarte multe din orașele astea care au început a construi metrou prin anii 80-90 și acum s-au trezit în faliment aceste întreprinderi care gestionează pentru că nu sunt atâția pasageri. Plus că în Uniunea Sovietică nu era alternativă. Nu erau mașini, dar acum mașini sunt foarte ieftine și accesibile. Respectiv, dar întreținerea unui sistem de metrou de costuri cosmice. Da, ai și specialiștii. Respectiv, de exemplu, orașul Iași ce-a făcut? Investește mult în tramvai. Un sistem de transport public dintr-un oraș trebuie să aibă o coloană vertebrală, așa numitul backbone de public transport, care înseamnă un sistem care duce mulți pasageri. Te uiți la nota 2 și te gândești, păi și de ghine ar fi dacă aș vedea în scaunul invitatului, iată, un om cu mătru sau, nu știu, mama sau soțul trebuie să vie obligatoriu ceva să spună. Păi iată, odată cu conceptul nou, a apărut și o posibilitate numită microfonul comunității. Ce se întâmplă, de fapt? Sub fiecare podcast găsești și vei găsi un link cu un formular pe care poți să-l completezi și să recomanzi, de fapt, o persoană care consideri tu că obligatoriu trebuie să ajungă la masa asta. Regulile sunt foarte simple. Nu poți să te inviți pe tine. Trebuie să recomanzi altă persoană. Asta se numește legea reciprocității. Dacă vrei ceva să primești în viață, trebuie mai întâi să dai. Haideți să ne educăm și să învățăm să o aplicăm. Odată pe lună voi extrage câte un invitat și voi filma cu el podcast. Microfonul comunității. La treabă. Dintr-o parte în alta cu un comitet. Da? Și iată, deja la stațiile astea cum ajung oamenii,
prin diferite alte tipuri de busuri, minibusuri, trolebuzuri. La noi, la moment, coloana asta vertebrală e formată din rețeaua de trolebuz, care tot este destul de învechită și prost organizată și nu există stații de transbordare. Că, apropo, eu de ce spuneam de urbanism și de asta, că eu la un moment dat am înțeles că urbanismul e foarte larg și m-am specializat încă mai îngust pe mobilitatea urbană. Și acum... Pe mișcare? Da. Mobilitatea urbană este termenul care descrie și înainte se numea transport. Așa. Auzi, dar cum pot eu din Ciocana în centru să ajung în 15 minute în afară de a plăti pe asta în taxi sau avea mașină? E posibil? Tu cu asta te ocupi, pasute, răspunsul la întrebarea asta. Da. Acum, începând cu anul 2000, de când am revenit, am început să promovez un document, să-l elaborăm pentru Chișinău, se numește Planul de Mobilitate Urbană. E un document foarte important care stabilește cum trebuie să organizăm transportul în oraș. Crezi că cineva să-l iei în calcul? Să-l iei cu Dani Denț. Acest document e foarte costisitor de elaborat și complicat, dar fiind la primărie, am reușit eu să găsesc o sursă de finanțare. Noi împreună cu 2 colegi, am aplicat la o finanțare la Comisia Europeană și am obținut un proiect de 4 milioane de euro, proiectul Move It Like Lublin, care a fost primul proiect câștigat de primăria Chișinău, nerambursabil, suport pentru primărie în tot ce înseamnă dezvoltarea sistemului de transport public. Și nu suport în sens că să cumpărăm autobuze și trolebuze, dar anume să dezvoltăm un sistem, să venim cu intervenții acolo unde ele sunt necesare și unde noi nu avem expertiză. Și respectiv, iată, ieri a fost în sfârșit evenimentul de prezentare a planului de consultare publică a planului de mobilitate urbană și urmează să fie aprobat în Consiliul Municipal acest document și acolo sunt 300 de pagini în care foarte detalizat, argumentat, se explică asta un fel de strategie pe termen lung a orașului. Ce vom face noi cu transport? Nu el e până în 2030, dar așa. De fapt să fie și mai mult. Nice. Da. Nu-i termenul lung. El pur și simplu pe urmă se adaptează. 10-15 ani oricum el o să fie valabil. Ok. Și ce mai este interesant că acest document permite să accesăm fonduri europene. Europenii au o politică foarte interesantă. Ei spun, noi vă dăm bani, dar vrem să vedem că voi știți ce vreți să faceți cu dânsii. Arătați-mi planul vostru de mobilitate urbană. Dar pentru asta dacă noi nu avem bani, pentru asta și-am găsit. El a costat destul de mult. A costat, cât a fost acolo? 400.000 de euro. Aha. Nice. A fost plan? Asta e un ceva acolo? 400.000? Asta e un consorțiu de companii internaționale. Eu mă gândeam acolo, un freelancer, știi? Nici o problemă. Nu. Știți care de fapt e problema? Că să elaborezi documentul nu e așa de complicat. Există ghiduri, există. Problema e că noi în Chișinău nu avem date. La noi oricând ne apucăm să... Research-ul, da? Ceva și tachei, ok, hai să facem, spuneți-ne datele astea. Da, și noi nu avem date. Câte mașini fiecare zi se află în Chișinău? Spate o leacă un listă, Blitz. Câte apartamente, câte case sunt în Chișinău? N-am idee. Nu știi? Nici număr de apartamente? Chiar nu știu. Dar străzi? Străzi, îmi pare că 1000 și ceva de străzi. 1000 și ceva de străzi. Nu. 1000 și ceva de kilometri de străzi, dintre care 700 sunt în stare rea și mai rău. Dar care e cea mai lungă distanță între 2 puncte de periferie din Chișinău? Strada Muncești. Muncești, e 16 km. Eu curiozități să întreb. Cea mai lungă stradă. Ei au fost în campanie, m-a chemat la un fel de business și încercau să găsească. Dar știți în ce anul? Spațiile verzi. Asta nu înseamnă că eu știu de rost toată istoria. Nu, e clar. Dar câtă verdeață este în Chișinău, procentual vorbim? Procentual mult mai puțină decât în comparație cu capitalele europene. Ca politicianul răspunde. Nu, dar tu asta niciodată n-ai pot să spui că iată, ok, eu o să spun 15%. Tu știi asta e mult sau puțin? Nu, dar eu cifra vreau să știu. Da, cât e, da. Cifra. Ca și suprafață, nu știm, pentru că mai este o problemă. Nu toate spațiile verzi sunt contabilizate. Noi avem spații verzi care nu sunt înscrise în registrul spațiilor verzi. Dar îmi pare că cu ChatGPT poți să afli figneaua asta, nu? Răbde. Tipa dacă îi dai un screenshot de Google Maps, noi am avut recent un caz. Primăria vrea să vândă un teren pentru construcții, chiar la Bulevardul Dacia, aproape de aeroport acolo. Nu, Vadim, el n-a să știe. El n-a să știe. Că dacă Victor nu știe, scuze-mă, Victor. Dacă Victor nu știe... 12-15 suprafață. Da. Acum, media europeană e 20.
Serios? Dar de ce noi ne numim doar oraș verde? Asta e gon, Așa eu ți-am nouă ne spus că place. asta e gon. Nu, așa ne place. Dar pe mulți spun că vin turiști, zic, În wow, mult- și e verde la voi aici. De unde? Din Mongolia avem? Nu, noi avem un pic Din Sahara. Din Sahara. Sahara Iată, asta e eu nu la- știu la dacă, nord. eu nu știu dacă în AESTA 12-15% sunt incluse aliniamentul stradal. Noi ceea ce avem, Și clumbele și e ele. ca o chestie specială. Noi vorbim amâia cu voi ca la bar, mă sunt, știi? Nu, da, așa trebuie. Nu dovedesc scot în capăt o idee. Păi da, și- normal. Nu, stai alea, că tu dezvolți ideea, bine mergi, tu dezvolți un ceas. Nu, dar e pricolnă că e ca la lecție. E interesant. 1200 de străzi, zici. Da. În partele. Ce spuneam de spații verzi. Noi avem aliniament, deși vizual orașul nostru pare verde, noi avem acest aliniament stradal, mai ales în zona centrală, care e foarte dezvoltat. Noi avem copaci enormi. Așa. În mod normal, în capitalele este europene, nu se permite ca copacii să crească cu așa dimensiuni. Ei permanent E sunt periculos? cupați. Da, e periculos. Periculos pentru clădiri, pentru monumente istorice, pentru infrastructura subterană, pentru trotuar, pentru tot. Copacii ăștia la un moment dat cresc așa de mari că ei în jurul lor fărâmă tot. Și ție cum îți pare? Trebuie de lăsat așa mari sau? Deamul, dacă îi avem, deamul trebuie de Da? lăsat. Nice. Evident. Eu sunt pentru copaci De exemplu, mai mari. strada 31 august, da, urma să fie reparată în proiectul ăsta BR2 împreună cu Până strada nu la de Column Chetriș și ala? Nu, Acolo Chetrișala s-o asta e separat, dar Nimeni în nu știe genere să iei decizie. toată strada are această arcă frumoasă alcătuită din acești copaci verzi. Și eu când mergeam pe acolo și mă gândeam, ar fi păcat să nu folosim asta, pentru că zic, da să facem aici primul coridor verde din Chișinău. Coridor Ce verde înseamnă? este un tip de stradă care are mai puțin acces pentru mașini și mai mult pentru pietoni, bicicliști, transport alternativ și așa mai departe. Da, păi puțin loc și așa, Victor. Da, e puțin loc și așa, dar câte mașini noi n-am băgat în acest oraș, noi niciodată n-o să ajungem la saturație, la asta. Da. Este un principiu în urbanism care spune așa, cât de multă infrastructură pentru mașini nu vei construi, niciodată nu va fi de ajuns. Așa. Și dacă aveți vreodată ocazia să vă duceți în orașele americane, vedeți cum asta se întâmplă. Eu am stat 4 luni în Houston, am făcut un curs. Asta sună, dacă nu putem rezolva, nahia, ce să ne complicăm. Nu. Tipa că lărgesc Nu că dacă străzile ca să încapă nu că mașinile dacă nu existente putem. și ele apar mai multe și Da, iară da, nu da. încap. Da, da. Nu că dacă nu putem, dar pentru ce? Ne trebuie oare? Vrem noi așa un fel de oraș? Că dacă lărgim la nesfârșit străzile, începem a demola clădirea, și că duceți-vă în Houston, care au investit o grămadă bani, miliarde în toată infrastructura asta lor, câteodată merge sub estacadele este și acolo e ca așa răzvească și se răzvească. Și știți care e cea mai mare problemă la dânsii în oraș? Ambuteiajele, blin. Dar nu mai mult decât atât, că toată infrastructura asta rutieră are deja vârsta de exploatare să apropie de sfârșit. Și orașele, în America, cel mai mare discurs urbanistic, de acolo sunt specialiști mari. Și iată, ei se adună și stau și se gândesc, noi mai departe ce facem cu orașele noastre. Noi nu mai avem bani ca în perioada lui Roosevelt să investim o grămadă de procente din PIB în infrastructura rutieră, dar ei degradează. Și ei încep a regândi în genere, să plece o leacă de la politica asta de car-oriented, de dezvoltare orientată pe mașini, către politica asta europeană. Că europenii la un moment dat o înțeles. Măi, dacă noi așa să continuăm, noi să trebuiască tot Roma, Viena și orașele astea noastre frumoase să le radem de fața pământului și să facem autostrăzi. O autostradă, e ca dacă poți cauți proiectul lui Le Corbusier cu centrul Parisului. Cum scriu eu? Le Corbusier scrie. Corbusier. Între timp este... Paris. Între timp și uite cum arată, pune imagini. Spun că nu dă pace. Pune imagini și vezi cum ar putea, e că el propune să radem jumătate de oraș de pe fața pământului și să construim e ca așa ceva. Da. E că imaginează că orașul Paris, care și e că ectălă ăsta Ile de Cité, e că asta e fix în centru. Imaginați-vă că așa ceva se face în realitate. Dar și arată frumos? Foarte frumos, de sus. Asta se numește proiectarea orașului din perspectiva с высоты птичьего полета. Dacă ești om simplu și ajungi acolo, tu pe jos n-ai nicio șansă să mergi, ești strict dependent de automobil și atât, de exemplu, Houston are mare problemă ca oraș care acolo nici 40% din oameni n-au mașină. Dar, în schimb, orașul este absolut imposibil să mergi pe jos.
Eu trăiam la 20 de minute de centrul orașului, de downtown și era aproape imposibil să merg pe jos. Odată mergeam pe jos și eram singur pe stradă, era spusare și o mașină de poliție așa merge de-a lungul meu și se uită așa lung la mine. Și cu dâns. Și mai să mă întrebi, știi, auzi băietul, dar și îmbli tu pe jos aici. Pui icșorul pe gât. Dar centrul orașului Houston, seara după ora 6, e mort, e pustiu, acolo nu e nică. Numai pereți de steclă și parking garaje. Dar cum am ajuns noi de la Chișinău la Houston? Nu, eu vă dau exemplu. Eu vă dau exemplu cum, dacă mergem după politica asta să construim infrastructură pentru mașini, unde putem să ajungem. Și credeți-mă, nu vrem să ajungem acolo. Aici vrem să adaug era a fost un filosof american, Terence McKenna, mă tincă. Și el mai scurt a spus o frază foarte celebră cumva, că da, te pune să te gândești despre faptul că dacă extraterestri vizitează Pământul și se uită deasupra la Pământ, păi sunt sigur că specia numărul 1, cea mai răspândită specie de pe planetă sunt mașinile. Da. Furnișele. Nu, așa anume mașinile, asta e specia. Infrastructura de transport auto ocupă cea mai mare suprafață construită. Da. Păi, dar poate așa și este, ceva, poate așa și este, poate de fapt specia numărul 1 e mașinile. Da, și noi suntem așa care pur și simplu avem rolul să le construim. Nu, dar uite, ce facem noi? Noi ne-am creat nevoie de deplasare. Da. Noi avem această nevoie de deplasare. Ne-am creat instrument cu care ne deplasăm ușor și eficient și am devenit practic robii acestui Dar noi ne deplasăm foarte rapid. 150 de ani în urmă, tu nu puteai să ajungi. Dar tu crezi că nu există alte metode de deplasare foarte rapid? Care? Trenurile, tramvaiele. Asta și foarte rapid, la Moscova. Foarte rapid în comparație cu ce? Taman că în Moscova asta e mega relativ. Nu, în comparație cu... Nu, chiar tu du-te până la Moscova cu trenul, nu în Moscova. Ok. Proiecte de genul ăsta eu le știu, le cunosc, dar asta din Păi ele sunt conceptual crutâie, nu? Dar uite aici cum e organizat spațiul. Cerc. Încerc. Încerc. Seamănă cu alu fresco, ideile lui fresco. Asta și este, dar asta nu e... Și ți pare că asta nu e fezabil. Iată, chiar vreau să văd și o să primească acum ai discutat proiectul ăsta cu Line City, care îl fac arabii. Asta vreau să te întreb. Dar iarăși, astea sunt experimente. Orașele au evoluat natural mii de ani. Nu, da. Ele au ajuns la forma lor optimă de dezvoltare. Singure, da? Tipa, tu nu poți condiționa dezvoltarea orașului? Nu, de ce nu poți? Natural au ajuns. Iată, uite cum sunt construite furnicarele, altă infrastructură de asta care natural evoluează. Nu, acolo tu știi și țăle țăpocică de delegare de sarcini. Da. Dar noi și nu suntem societate, noi nu putem așa să ne organizăm, noi putem. Iată, și noi avem sistemul, de exemplu, sistemul de transport public din Londra, sau din Viena, care este, după mine, vârful în coordonării și ingineriei într-un oraș. Și tu nu observi că acolo trăiesc 10 de milioane de oameni, circulă eficient și nu sunt dependenți. Și Tokyo la fel. Eu am afigit că Tokyo la așa populație вообще n-are ambuteiaj. Da. Eu asta cum? În Tokyo, ca să-ți cumperi mașină, trebuie din tăi să aduci dovadă că tu ai un soț loc de parcare. După asta să cumperi dreptul de a cumpăra mașină, după care să-ți cumperi mașină. Și Uniunea Sovietică așa. Da, la dânsul e mult social. Dar în schimb tu n-ai nevoie de mașină. Nici chiar așa, Victor, să dai acord că să ai dreptul să utilizezi o mașină, asta e fignia câtă. Dar asta și garantează, e că ei n-au ambuteiaje, de exemplu. Nu, uite, ei n-au ambuteiaje. Eu înțeleg, dar cu și preț, cât spune un mujic ție ți spate să cumperi sau nu ți spate, du-te. Eu nu zic că tu trebuie să... Nu, dar știi cum să-mi spună nici cineva, tu ai voie... milioane, au convenit că lor le-i bine și eu eliminat tema asta. Eu mă aprind atunci când cineva interzice cuiva ceva. Tu poți să-ți o cumperi, dar tu n-ai să o poți folosi în Tokyo. Tu n-ai loc de parcare. Dar poți să o cumperi. Dar poți să o cumperi. Tu poți fi proprietarul mașinii. Trebuie să ai drept. Dar și să faci cu dânsa. Drept de a cumpăra mașină. Nicio să și să dreptul care iese din faptul că tu, de exemplu, dacă loiești într-o zonă dens populată și acolo sunt limitate numărul de parcare și tu nu ai unde să o parchezi, respectiv
Eu cred că sunt american în suflet. Dar foarte mult, Eu stim pentru mașini. foarte multă lume e american în suflet până să te duci, dacă ai să ai ocazia, să vezi ce se întâmplă cu râul Colorado. Nu știu. Dar și Eu nu știu. Seacă. Da, și- O scăzut nivelul în barajul Hoover și până la minimul istoric. ce înseamnă asta? Că eu nu Asta stai. înseamnă că zone areale întregi de a statului Colorado, Nevada și mai sunt acolo rămân fără apă. De ce? Care e legătura cu Că mașina? noi o folosim aiurea și noi folosim resursele naturale, iar spațiul, terenul, tot e o resursă naturală. Petrolul, tot e o resursă naturală. Metalul, tot e o resursă naturală. Și noi le folosim ca să ne gâdelim nouă orgolile, că ia uite, eu am o mașină Am nouă drepturi, eu sunt american în suflet. Dimensiunile tracului american au crescut în ultimii 50 de ani, aproape s-au dublat. Dacă Așa. sunt poze pe internet unde este un trac din anii Așa. 50-60 și un trac modern. Și al lui Și Elon așa Musk. de nu există locuri de parcare unde el se încapă. Consumă, Doamne ferește, cât de mult. E 4x4 de asta și a fost statistic demonstrat că în America nici 90% din proprietarii de tracuri, de mașini off-road, niciodată nu se duc să facă off-road. Pur și simplu, că putem. Noi supra-solicităm resursele naturale și eu n-aș vrea ca copiii noștri și părinți, deci nepoții să rămână fără resurse naturale de tip apă, aer curat, Așa. spații verzi, de atâta că tata și bunelul lor au vrut să aibă o mașină bengoasă și să o facă pe... Tu tot ești, în suflet ești socialist. Tu vrei să împarți tot între toți. Nu, eu nu sunt socialist, eu propun Dar să capitalismul folosim... nu spune asta. Să Capitalismul folosim spune altceva. rațional resursele naturale, că ele sunt finite. Ok. Și folosirea spațiului în oraș tot este o resursă finită. Deși terenul în oraș e scump, Că e nu v-ați gândit Că e niciodată. finit. că e puțin. clar. Nu, da. Fiecare bucățică de pământ în oraș e capeță de scumpă. Și noi ce facem? Noi venim cu mașina noastră în centru, o punem pe toată ziua, Da. pe 8 ceasuri și ne ducem și ne cătăm de treabă. Considerăm că Și ea ca eu ocupă 12 trebuie. metri pătrați, Care și astea ar sunt putea- mii de mașini de genul da. ăsta și ne gândim că să ne dă orașul parcare, înțelegi? Că noi și deși, că noi mașină avem. Și dai Și impozite când vii eu. și spui stațul leacă, hai să mergem pe altă cale, noi o să mergem pe... Cu impozitele la fel. Cu impozitele la fel, asta e mitul ăsta genial. Taxele și impozitele care se acumulează, îl plătesc șoferii, se duc în fondul rutier de stat, din care orașul are foarte puțin. Am ultima vreme început a da mai mult, dar de obicei tot acolo se duci. Trăim mai bine. Orașul nu are nimic din ce își plătesc șoferii. Sunt foarte Asta multe lucruri care gestiune oamenii nu le incorrectă. cunosc, dar când începi să le propui la oameni soluții alternative, oameni buni, noi avem un buget limitat, hai să investim în transport public. Și eu întotdeauna le spun la șoferi, nu vă supărați pe trolebuze, pe autobuze, pe bicicliști, că ele merg alături de voi și vă încurcă. Pentru că oamenii care circulă în ele sunt potențial șoferi care puteau să-și cumpere o mașină și să stai alături de voi și să vă genereze ambuteiaj. Nimeni nu încurcă omului care nu e că are el caif de la asta să meargă cu mașina, nimeni nu-i interzice să-și cumpere mașină. Dar oamenii de ăștia sunt foarte puțini. Majoritatea oamenilor în Chișinău care au mașini sunt de nevoie, pentru că mașina a rămas deci modul de transport cel mai eficient din punct de vedere a deplasării, a confortului și a accesibilității. Da. Noi avem zone Porsche. întregi unde nu Vezi există... câte Porsche-uri sunt. Cel mai eficient. Deja și fel de mașină, asta e altă întrebare. Dar nu e mare știu. diferență din punct de vedere a ocupării spațiului în oraș că mașina e Porsche sau că e Moskvici. Nu e văbșe nicio diferență. E o fix aceeași loc de parcare ocupă. Dar cât e realizabil? Că am vrut asta să te întreb. Să pui gate-uri pe împrejurul centrului. Anume, intrarea și cu plată. Ca să Să o ce? eliberezi Dar centrul. nu se face așa, se face pe Nu are bază de sens. În camere. Manhattan e așa. Se face pe bază de Nu are camere, nu? sens. Și permituri. Ideea care e că nu știu, ai spus șlagbaum și ai să oprezi pe oameni și el zic, ne trebuie. Eu am fost în New York, acolo așa funcționează. Corect. Și cu șlagbaum? Da, $5 Dar- intrarea în Manhattan, mai. Da, Toți care intră Serios? plătesc. Da, Bine, da, Da. și конечно, Dar știi cât de, știi politic și cât de complicat a fost să ajungă New Yorkul la așa decizii. Este Dar o carte și interesantă. povestești Este o tu, carte tot e interesantă. complicat. Păi da, de asta își spun, dar nu poți asta să faci mâine. Noi am putea să începem cu, iarăși, știți, morcovul și
biciul, abordarea asta. Dă-i o leacă omului posibilitate, adică restricționează-l un pic și dă-i alternativă. Și el singur să decide ce să facă. Nu trebuie să... Când tu îl impui pe om, ai reacția ca așa care au avut drag. Omul deodată trimite și spune, nu-i spune să ne ieși să fac. Corect. Dar tu pur și simplu spui, stimate cetățean. Tu ne dai alternativă și ne interzici ceva. Tu de-aia mai spui. Decizia îți aparține. Tu poți mai în continuare să mergi cu mașina și să o parchezi, dar să te coste $5 de intrare, $20 ora de parcare. Asta te bat cam la buzunar și tu la un moment dat îți zici, mai gine mă duc eu cu metrou, că e mai ieftin o leacă în ies. Adică asta e chestia, că oamenii în oraș iau decizii. Cum să se deplaseze, cu ce să se deplaseze, unde să se oprească, ce să facă. Ei au decizii fiecare minut. Omul dimineața se trezește și se gândește, mă duc la lucru. Ne întreabă așa, cum mai gine, trebuie să duc copilul, trebuie să facă așa, trebuie să mă duc cu mașina. Dar dacă el se gândește că copilul are de dus lângă casă sau este bus special pentru copil, dacă el n-are dus copilul la școală, dacă el are de plătit parcare în centru, dacă el nu știe, el se gândește, dar ne să mai ieftin și mai ușor să mă duc cu transportul public. Pentru că el merge fix de la mine de lângă casă, fix până la mine la lucru. Eu am intrat, am ieșit, la revedere. Eu nu sunt de acord. Mult timp ocupă. Nici? Ce? Să te deplasezi cu transport public? Dar cum? Eu am zis așa, dați-mi 4 ani și transport public să meargă ceasul. El de-amă merge mai bine, dacă sincer. Nu, el are drum aparte, cel puțin. Eu am devenit dușmanul la tot strada Pușkin, că am scos de acolo parcările de pe trotuar. Dar parcările de pe trotuar era cel mai mare impediment pentru circulația normală a troleibuzelor. Poți să te rog ceva? Să pui în fața la casă lui Dragoș o parcare, ca să el să vadă cum e asta, să nu interzici, să ai drept acolo să stai. Nu, mai trebuie, nu ai, ce ai tu? Mujișii acolo de-amă parchează în ogradă, acolo de-amă unde se joacă copii, parchează în ogradă, inevitabil. Cum spunea și Victor, organic, adică trebuie totuși o balanță între organic și restrictiv. Că așa ajungi la the line. Când îți trebuie ție, ești contra. Ia uite, apropo, la the line. 20, cât are el? 200 de kilometri. 180 și nu o să fie mașini deloc în acest oraș. Nici o mașină, adică îți dați dar metrou. Corect. Altă posibilitate de deplasare. Eu am o întrebare, Victor. Asta e pe final întrebare. Da, e perfect. Да, у нас заканчивается место, 4 minute осталось. 4 minute, ok. Нас не încadrăm. Asta ne încadrăm. Victor, viitorul orașului Chișinău, dar забегаем вперед, ne ducem o leacă mai înainte. Tehnologia apar, self-driving cars, drone cu pasageri urbane și așa mai departe, diferite moduri noi de trotinete electrice, monotrotinete. Nu, serios, sunt foarte multe tipuri de transport. Cum vezi tu orașul Chișinău, tipa, în 50 de ani. În mulți ani, da? Viitorul. Asta vrei și e aplicabil și nu e aplicabil în Chișinău. Noi nu putem spune ce să fie peste 50 de ani, dar descrie tu cum îl vezi. Reieșind din ceea ce funcționează, eu aș vrea să văd orașul Chișinău cu un sistem de transport public de mare capacitate foarte bun. De care? De tip troleibuze, BRT și autobuze. Iar adițional condiții normale pentru ca cei care vor să meargă cu bicicleta, cu roata, cu trotineta, cu drona, cu alte chestii. Ei trebuie de oferit și lor condiții. Pentru că fiecare om care folosește trotineta electrică e minus un șofer în trafic. Fiecare om care merge în transport public e minus un șofer în trafic. Tu crezi că pe asta trebuie așa de mult timp? Păi nu știu, asta, dar trebuie timp, că asta e o chestie care ține de schimbarea comportamentului oamenilor și de schimbarea cum ei, da, un pic de vorba vine, mentalitatea, schimbarea mentalității. Uite-te, eu zic să-l mai invităm să mai filmăm o dată cu dânsul. Da, au rămas foarte multe teme. Au rămas multe teme de discutat. Nu, eu cred că tu ai să fii постоянный gost aici. Eu vreau de trotinete electrice să mai aflu mai multe. Scrieți în comentarii dacă vă interesează cum trotinete electrice ar fi. Da și nu? Nu, dar imaginează-ți, iată, 2/3 din oraș, la noi îs hile, da? Sunt destul de beluroase. Dar centrul orașului e drept, de exemplu. Da. Și dacă ar exista o rețea de trotinete de astea ușor care să le închiriez ca pe zona centrală, să te poți deplasa repijor cu dânsele. Dar sigur, nu așa că să te temi. Sigur, asta e ideea. Eu cred că o mare parte din oameni ar putea să le folosească, fix așa ca și cu bicicletele. Dacă tu construiești infrastructura, ei apar. Iată, a apărut strada 31 pe pista de biciclete. Chiar este timp și mă uitam. Da, până la Încep la teatru acolo.
Nu, Timpul trebuie de extins. Eu spun că trebuie de filmat încă unul. Tipa, asta e numai prima parte. Deci, nu, serios, dar tu ai zis și 2 ceasuri și azi discutăm Eu ți-am noi. spus, eu pot vorbi și 4, Dar noi încă nici n-am discutat. Bun, aici încheiem, cred că, nu? Da. Mulțumesc mult. Asta e vă foarte pentru invitație. познавательно. Nu, serios, Da, ne-a mersi. plăcut tare, Da. dar eu nu mai vreau. Eu mai vreau. Noi nu credem în cap, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce crede oricare luză. Noi nu credem în stele, talent și alte iluzii. Cineva câștigă, iar cineva cade scuze. Noi nu credem în cap, nu plângem și n-am scuze. Nu ne interesează ce crede oricare luză. Noi nu credem în stele, talent și alte iluzii. Cineva câștigă, iar cineva cade scuze. Talentul nostru principal e de a sta mai mult în sală, de a ajunge la final și a nu veni cu mâna goală. Care hai mai bine acasă, care eu mai bine pas. Tu vrei să fii și aplaudat sau vrei